Salutare tuturor, eu sunt Genaro și bine am găsit astăzi la un nou videoclip. Astăzi vreau să facem o farsă, da, m-ați auzit bine, este o farsă cu versuri din melodii. Este ceva ce a murit de mult, a fost bun cât a fost, am crescut și eu destul de mult pe YouTube în perioada respectivă, făcând aceste genuri de videoclipuri. Și m-am gândit, bă, 2021, hai să încercăm să mai facem un video, să vedem dacă se uită cineva, dacă prinde, dacă nu prinde, poate reînviem acest trend, cine știe. Astăzi am făcut o farsă prietenei mele, să zicem. O să vedeți mai multe despre ce este vorba în partea respectivă a videoclipului. Înainte, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați canalul și toate cele și să mă urmăriți pe Instagram pentru că mai postez acolo diferite chestii. Și da, acest videoclip este un pamflet, trebuie tratat evident ca atare. Nu aș face astfel de lucruri de genul niciodată, fie că este cu prietena sau că este cu orice altă persoană. Adică dacă, și recomand, dacă ai ceva de spus, spune-o pe față, nu ezita, este cel mai bun lucru de făcut. Melodia pe care am fost în acest videoclip este din Pariu cu viața, o melodie destul de veche, probabil mulți dintre voi nu o știți. Nimeni pe drum, mi s-a părut că se potrivește în contextul respectiv pentru că eram afară și am zis, bă, hai să pun melodia asta și să vedem ce iasă. Am obținut o reacție bună, dar fără prea multe introduceri, haide să trecem la treabă. Hei, ce faci? Pe afară, tu? Așa târziu, eu sunt în pat, obosită. Cu cine ești? Sunt singur și pe drum. De ce singur? Pentru că nu e nimeni să poată înțelege ce e în inima mea. Hai că mă îmbrac și vin. Unde ești? Las-o așa. Nici eu nu mai știu ce e cu mine. Nu zi asta. Trebuie să-ți spun ceva. Spune. Fără tine, sufletul meu e pustiu. Și am curajul să mai zâmbesc. Sunt aici. Nu ești. Și mi-e teamă, știu că nu voi putea uita cât de mult te iubesc. Nu trebuie să uiți. Dar cu tine, nu te înțeleg, mă îngrijorez, să știi. Știu, înseamnă că a funcționat. Te omor, știi ce m-am speriat? Da, și am rămas pe sin. Ok, da, am obținut o reacție, să zicem, destul de bună. Nu mă așteptam să o ia chiar așa, dar da, sper că v-a plăcut. Mie mi s-a părut foarte amuzant, am râs de numai. Pentru că nu s-a prins evident, melodia fiind și foarte veche, rima oarecum în anumite locuri și spuneam foarte mult că nimeni pe drum, nimeni pe stradă, cuvântul nimeni, poate s-a prins, dar nu s-a prins din ce mi-a zis. Sper să-mi răspund la mesaj, deocamdată m-a lăsat pe sin. Da, asta fiind aseară, acum e ora, cât e ora și da. Oricum, mulțumesc pentru atenția acordată, eu am fost Genaro și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!